Roxana. Nu vreau apă. Roxana. Nu vreau. Bine. Știam eu că n-ai plecat. Da. Ăsta e defectul tău, în spaza de oameni. Da, ăsta e defectul meu. Îmi pasă și de tine, deși n-ar trebui. Nu-i spune lui Marius. Ți-e frică, Roxana? De asta ți-a cedat inima? Ți-e frică să nu ți-l iau? De ce ai venit tu iar să-mi iei pe Marius? De ce? Ah, Roxana, Marius nu e al tău, așa cum nu e nici al meu. Marius e un bărbat liber și amândouă știm că în tinerețe era și mai liber. Marius e al meu și ne iubim, avem o fată împreună. Da, dar el nu știe despre asta. I-am spus. Ah, da? Perfect, și? Cum a reacționat, a fost fericit, a declarat-o moștenitoare a lui, nu? Ilumina, mândria ochilor lui, așa? E nevoie de timp să o cunoască mai bine. Auzi, Roxana, acum niște ani, acum mulți ani, m-am dus la Marius să-i spun că aștept un copil. Și el mi-a pus un teanc de bancnote în mână și mi-a spus să scap de copil. Și eu am luat banii. Mulți. Și câteva zile m-am gândit serios să fac avort. Multe am făcut la viața mea și am regretat. Dar lucrul pe care îl regret cel mai mult este faptul că m-am gândit serios să avortez copilul. Mi-e rușine. De gândul ăsta mi-e rușine cu adevărat. Marius a avut mereu o putere asupra noastră. Nici nu era nevoie să spună ceva, doar se uita și gata, cădeam la picioarele lui. Putere o fi avut asupra ta, Roxana. Eu am ieșit de mult de sub vraja lui. De când a trebuit să-mi părăsesc copilul, că eu mi-am părăsit copilul, de când a trebuit să plec la turci, că nu aveam ce să-i dau de mâncare. Marius nu a vrut să fie tatăl copilului. Iar Ioana ar fi meritat un tată care să-l iubească și să-l vrea. Măcar atâta-i sunt tatoare băiatului meu. Roxana, nu-i spune Soniei. Marius nu o să iubească niciodată așa cum a iubit-o Traian. Roxana nu-i lua tatăl. S-ar putea să nu te ierte niciodată pentru asta. Ba, o să-i spun. Nu mai pot să trăiesc în minciuna. Asta e foarte tare. Asta e foarte tare. Roxana Baicu Popovici și adevăr. Foarte tare. Bravo, bravo. Au! Nici aici, măcar pe patul de suferință, nu te-a părăsit simțul meu. Foarte tare, bravo! Gata, gata, gata.